Acum vreau să vă spun povestea lui Jim Thorpe. Așa cum puteți vedea în fotografie, acesta este încălțat cu două perechi de ghete diferite. Mai mult decât atât, are și doi ciorapi diferiți. Dar haideți să vă spun povestea lui. În 1912, la Jocurile Olimpice, trebuia să alege pentru Statele Unite. El fiind american, indian din Oklahoma. Dimineața când s-a trezit, nu și-a mai găsit ghetele. Atunci omul avea de ales. Fie începea să se plângă, să dea vina pe hoț, pe soartă, pe viață, pe organizatori, pe oricine altcineva. Chiar pe el însuși. Sau putea să rezolve problema. Și asta a și făcut. A căutat într-un tomberon, a găsit o pereche de ghete, bineînțeles că nu erau pereche. A găsit de fapt două ghete. Una era deja mai mare și a trebuit să mai pună încă un ciorap. Și astfel a concurat. A alergat pentru Statele Unite la Jocurile Olimpice din 1912. Mai mult decât atât, a câștigat 2 medalii de aur cu aceste ghete. A avut de ales să se plângă, să găsească scuze sau să rezolve problema. El asta a făcut. A rezolvat problema și a câștigat 2 medalii de aur. De aceea, în fiecare dimineață când vă treziți, când poate nu sunteți în chef, poate nu vreți să mergeți mai departe în acea zi, să mergeți la serviciu, poate să alergați de dimineață, sau poate să faceți orice altceva care nu vă place în acel moment. Gândiți-vă la Jim. Gândiți-vă că fiecare zi vă este oferită ca un dar. Nu vă bateți joc de ea, pentru că acea zi nu se va mai întoarce. Și axați-vă tot timpul pe soluții. Lăsați problemele deoparte. Identificați soluția și puneți-o în aplicare. Sunt sigur că mai devreme sau mai târziu acea problemă va dispărea, o veți rezolva, într-un fel sau altul. Atâta timp cât vă axați și vă focusați pe soluții. Deci, dragii mei, lăsați deoparte lucrurile care nu contează și focusați-vă pe ceea ce vă place, ceea ce iubiți și ceea ce vă face bine în viață. Restul este istorie, ca să zic așa. Îi mulțumim lui Jim pentru lecția pe care ne-a dat-o. Sper că v-a plăcut și vouă, pentru că mie unul mi-a plăcut. Toate cele bune!